Doamne, cât e de frumoasă! Cât e de mică și de superbă! Cântărește o greutate de 7 tone și este unul dintre cele mai vechi clopote din Slovacia și are o semnificație deosebită pentru comunitate. Cu adevărat ne oferă o imagine completă asupra condițiilor de detenție din trecut. Asta cu siguranță este un scaun de tortură. Cred că așa era folosit scaunul acesta. Casa din Turcia, că practic asta este o replică a casei din Turcia unde a fost el exilat. Dacă vă aduceți aminte, le-am văzut în Plovdiv. A fost construit din pietre reciclate de la Catedrala Sfânta Elisabeta din Kosice, pe care am vizitat-o noi. Deși nu este la fel de mare și impunătoare ca și Catedrala Sfânta Elisabeta pe care tocmai am vizitat-o, această biserică, Saint Michel, această bisericuță mică pe care o vedem, haideți să ne învârtim în jurul ei și să vă arătăm, are o istorie și o semnificație deosebită. Ce frumos se aude vioara! Foarte frumos! Aparent a fost construită în prima jumătate a secolului al XIV-lea și pentru o perioadă a servit drept lăcaș de cult pentru comunitățile protestante, înainte de a reveni în sânul bisericii catolice. E micuță, cochetă, din păcate am observat că ușa bisericii era închisă, deci nu cred că o putem vizita. Ce frumos! De-a lungul secolelor, în jurul bisericilor vechi s-au țesut numeroase legende și povești, iar Biserica Sfântul Mihail din Kosice nu face excepție. Dar stai puțin, că noi ne-am luat bilete, deci teoretic trebuie să avem voie să o vizităm. Dacă nu mă înșel, cred că va trebui să mergem tot în catedrală și să le spunem că avem bilete la Basilica Saint Michel. Da, cred că așa va trebui să facem, că noi ne-am luat bilete. Este foarte mică, dar este foarte impresionantă. Deci vitralele sunt extraordinare. Doamne, cât e de frumoasă! Cât e de mică și de superbă! Absolut superbă! Uite-te la detalii, la sculpturile astea gotice. Se spune că în subsolurile bisericii ar fi ascunse comori inestimabile, cum ar fi aur, și bijuterii și documente istorice care ar fi fost îngropate în vremuri de război sau tulburări sociale. Uite. Vai, ce frumos! Ai observat sus? Pe tavan. Ce detalii! După cum spuneam, nu putem vizita turnul urban, însă în fața turnului urban avem clopotul Sfântului Urban, care practic acest clopot cântărește o greutate de 7 tone și este unul dintre cele mai vechi clopote din Slovacia și are o semnificație deosebită pentru comunitate. Impresionantă, dacă observați, este efectiv crăpat în nu știu câte zeci de piese, dar reconstruit. Este într-adevăr, practic, reprezintă o legătură
dintre trecut și prezent și să-i spunem că este un martor tăcut al istoriei bogate din Cosice. Foarte interesant. Este posibil ca numele turnului să fi fost asociat cu acest sfânt, cu Sfântul Urban, iar în timp termenul urban să fie înlocuit treptat numele Sfântului în conștiința populară. Păcat că nu putem vizita, dar asta înseamnă că va trebui să ne întoarcem în Cosice. House of Executor, that's the place where he used to live. He was working. On there, there's a kitchen on him, and as you go, you see his door. So, this door, then go to the left door. There's a prison, so you can walk there. But first of all, we have to start. Okay. Here, I'll play you the film, as I said. And in the prison, there's like the floors, and in each cell there is something from the history of Košice from the 13th, 14th century. So you'll find out something about our history. So there's the first floor, there's the bottom, and also the basement. So as you can see, there's the audio guide. Okay. On the door there are numbers. So if you click a number here and put play, so We found audio about guide will it. tell you. Yes. So you Thank can you. take it and you can have a seat. Thank you. And when you finish the exhibition, just came back here through this door. Then you can came where you buy tickets, and then you can. I'll show you the way to the memorial house. Okay. Thank you very much. English is good. English, yes. If it works. Košice's building history is amazingly rich and interesting, and nowhere more so than in the part of the town with the group of buildings consisting of Mikloš's prison, the executioner's bastion, the executioner's chambers, and the Calvinist church. This precious complex of built heritage is closely linked with many aspects of the city's rich history. Bun, am luat bilete și acum o să vizităm, o să facem turul închisorii Micluș. Practic, originile acestei închisori se pierd în negura timpului, dar se presupune că ar fi fost construită în secolul al XV-lea. Inițial, clădirea a servit drept cazarmă pentru soldați, dar în scurt timp a fost transformată într-o închisoare. A fost folosită pentru a încarcera deținuți politici, dar și persoane acuzate de erezie și nu numai. În timpul celui de-al doilea război mondial, închisoarea a fost folosită de către naziști pentru a-și tortura și executa prizonierii, din păcate. În această încăpere o să observăm, deci tot am văzut sobele astea din fontă, deci mă gândesc că încălzeau fiecare încăpere foarte bine. Aici avem expuse o serie de arme din acea perioadă și n-am putut să nu remarc aceste cufere, da. Dar n-am înțeles de ce au numele lor. Nu știu dacă observi. E foarte interesant. Probabil, nu știu, erau tot felul de bijuterii sau ce spunea pentru cine sunt. Nu. Foarte interesant. Și aici avem tot o sobă din teracote de această dată. Da. Pe aici urcai sus pe acoperiș. Și de desubt, cred că
merge la subsol, mă gândesc. Hai să vedem. Da. Cât e de mare, cât e... Foarte interesant. Da, asta era o celulă. Cu siguranță era o celulă. Unii oameni spun că zidurile acestei închisori păstrează încă amintirea suferințelor celor închiși aici și s-au creat tot felul de povești și de legende pe baza acestei realități, cumva. Categoria aici sunt încuietori, cred că și fel. Încuietori și lacăt și... Chei, dar ce chei foarte mari. Ce tare. Aici mă strânge stomacul, sincer să fiu. Nu vreau să mă gândesc la ce erau folosite aceste topoare. Aici avem blazoane, cred că, sigilii. Și asta, cred că, nu știu, puneai apă, vin, bere și te serveai. Uite-te, nu? Iubire. Eu așa mă gândesc că e folosită. Și această cameră îmi folosea drept celulă, dar avem expuse la fel diferite. Nu știu ce sunt astea, doar dacă dăm cu Google Translate. Sincer să fiu, m-am gândit la ce ar putea să fie pe post de latrină? WC-ul? Putem încerca cu Google Translate și să vedem ce... Sau, nu știu, poate de aici beau apă sau... O măsură pentru lichide cu un volum aproximativ de 21 de cale ce 21 de litri. Da. Deci, de... La jumătate de turnean, nu știu. Probabil că se punea o apă și de aici bea o apă. Și în partea cealaltă, aici, 31 de litri. Asta e mai mare. Deci, pentru același lucru servea. Uite, avem aici monede expuse din acea perioadă. Uite sigiliu. Și aici avem un model de celulă. Cu adevărat ne oferă o imagine completă asupra condițiilor de detenție din trecut. N-aș vrea să glumesc pe tema asta, sincer. Aici era un fel de șemineu, mă gândesc. Aici sunt tot felul de obiecte de olărit, personale, poate, ale deținuților sau ale, nu știu dacă a deținut sau cazarmei. Foarte vechi. Aici cred că stăteau soldații, că dacă stau bine să mă gândesc, diferența dintre o încăpere în alta e destul de mare. Adică ai văzut cum arată celulele și aici cred că stăteau soldații. Se simte așa o răcoare. Uite ce observi.
Grilajele, da. Aici probabil că era intrarea. Uite, aici o să ne lăsăm și noi o semnătură. Mi-a înghețat mâna. Și aici avem ceva. Aici avem o machetă asupra orașului vechi. Asta e tot bastionul, fortificația de jur împrejurul orașului vechi. Avem catedrala, turnul urban, biserica Sfântul Mihail. Asta din ce am recunoscut eu până acum și și ce am vizitat noi până acum. Și aici suntem noi, cred că. Aici, da. Și aici la fel, cred că. Avem câteva machete. Uite. Nu poți să zici poză, că este de fapt o schiță a catedralei. Observi? Ce frumoasă este. Zici că e o poză cu atâtea detalii și atât de minuțios creată. Și acum stau și mă întreb că oare acestea sunt de pe vremea Da, uite că aici avem ceva grafiti din secolul 17 și 18 din 1941. Da. Da. Și mă strânge stomacul, trebuie să recunosc. Nu mi face plăcere. Oh, aici e și mai trist. Asta cu siguranță este un scaun de tortură. Cred că așa era folosit scaunul acesta. Și aici sunt alte metode de tortură. Nu pot. Chiar nu pot. Eu nu pot. Și cred că asta este căldarea care era folosită pe post de latrină, nu? Wow! Și la subsol, aparent, era camera de tortură. Nici nu mă mir de ce e la subsol, probabil că tocmai în ideea de a nu se auzi toate zgomotele din timpul acelei acțiuni, că nu pot să zic altfel. Da. Mă strânge în spate, sincer. Cumva te face să simți pe propria pele cum era perioada respectivă. Aici cred că e un fel de capelă. Da, mă rog, capelă. Punea să se căiască sau ce știu eu. Uite. Vezi? Noi am fost deasupra. Iubire. Am fost deasupra. Nu știu ce e aici. Poate că pe aici am coborât. Habar n-am. Astea cred că le prindeau pe mâini și le băteau pe mâini. Oh, Jesus. Știi de ce m-am oprit? Că am văzut oase. Și mi s-au muiat genunchii. Da. Este o cameră. O să mă retrag de aici și o să las pe el să filmeze. Eu nu pot să intru.
În ziua de astăzi clar nu mai este folosită în scopul care a servit inițial. Și aici. Ce nu pot să-mi dau seama ce se întâmplă. Sunt bucăți de ceramică. Iubire, nu vrei să traduci ce scrie aici din 1941. Mai ales că au fost folosită și de către naziști. Mă aștept. Fără conexiune la internet. Și nu poți să-ți traduci. Am înțeles. Doamne, zici că e un labirint aici. Și miroase ciudat. Da, umezeala, mucegai. Doamne, deci uite-te și tu cum stăteau oamenii ăștia aici. Trist. Adică noi ne bucurăm că putem să o vizităm acum și așa, dar parcă nu te bucuri pentru perioada respectivă, ce se întâmpla în perioada respectivă. Aici mi se pare că, nu știu, zidurile astea au fost construite după, cumva, sau înainte. Pentru că aici avem cărămidă sau nu. Uite, tot cumva face parte din, din același. Ceva servea aici. Aici cred că erau aruncate obiectele personale sau nu știu ce se întâmpla din 1941. Nu știu pentru ce era folosit. Nu-mi dau seama. Acum o să vizităm replica casei lui Ferenc Rákóczi, care a fost prințul Transilvaniei, o personalitate destul de importantă și istorică pentru poporul slovac și un erou în timpurile medievale. Reședința lui, practic, este o casă care este un muzeu și poate fi vizitată de către turiști. El făcea parte dintr-o familie de magnați, de unguri magnați și, din câte știu, a participat la diferite evenimente istorice. Dar ce pot să vă zic este că a studiat sub tutela lui Jesuit în Viena și în 1694, după ce a devenit major, a devenit șerif în statul Saris. Iar în 1697 a primit, de fapt, titlul de prințul Imperiului Holy Roman Empire. Prin 1701 a fost arestat și acuzat că a pregătit o rezistență împotriva Vienei și a reușit totuși să evadeze din închisoare și să fugă în Polonia. Iar aici avem expuse o serie de arme din perioada sa și care făceau parte din artileria lui. Ce frumoase sunt astea! Superbe! Din 1906, fain, superbe, foarte frumoase. Aici, uite, nu știu, ai observat? Că aici avem expus pe acest manechin, de fapt, hainele cu care se îmbrăca. Multe din mobilier, de fapt din mobilierul lui, au fost transportate în casa din Turcia, că practic asta este o replică a casei din Turcia unde a fost el exilat și au fost transportate acolo tocmai ca să
imobileze casa și să se bucure de tot ce avea el. Și aici avem, Doamne, cât de frumoase sunt picturile astea. Uite, aici avem un portret de-a lui. Aici avea 8 ani, în portretul acesta. Aici o avem pe prințesa Amalia, Charlotte of Hessen. Aici sunt alte portrete ale lui Ferenc, făcute de artiști necunoscuți, că nu sunt semnate. Și aici avem o masă și scaunele din Castelul Regec. Ce tapiserie au, impresionantă. Dacă observi, unde a bătut soarele, s-a deteriorat foarte tare culoarea, dar uite-te dincolo. Cât de pregnante sunt. Și aici cred că e tot Ferenc, doar că nu, urcat pe cal, foarte frumos. Aici acum a fost primit în 1706 în Cosice. Grijă la treaptă. Să vedem la etaj. Casa e destul de simplă, așa, mi se pare. Nu e foarte mare. Wow! Ești și atent la grosimea peretelui. Uite-te și tu cât e de gros peretele ăsta. Doamne! Ai, ce frumoasă! Genul ăsta de cameră, dacă vă aduceți aminte, le-am văzut în Plovdiv și exact aceleași dulapuri încastrate în perete le aveau. Îți aduce aminte? Deci în Plovdiv era exact la fel. Și asta e scaunul lui, Jilțului, cred că. Da, uite, e o replică a scaunului și așa era îmbrăcată soția lui, probabil. Așa e și... Și astea sunt pipe. Da, astea sunt pipe, cred că. Da, copii a pipelor. Construcția unui interior oriental. Mobilierul este oriental, inclusiv lustra. Și birou e foarte frumos, e foarte frumoasă. După ce am coborât treptele de la casa lui Ferenc, practic tot pe aici am trecut. Suntem în bastionul din Cosice. Practic e o construcție istorică și tot o atracție turistică, bineînțeles.
care a fost construită în jurul anului 1500, tocmai în ideea de a apăra orașul. A fost convertit în muzeu prin 1920-1930 și a primit numele datorită apropierii de Casa Călăului, cumva. Construcția este semicirculară, undeva la 8 camere în total. Și nu, după cum am observat și noi, într-adevăr, găzduiește și muzeul memorial al lui Francis Racoxi. Avem expuse aici diferite obiecte. Aici avem un tun din 1547, în ce observ. În secolul XV. Afară se observă inclusiv statuia lui Racoxi Francisc. Nu cred că am specificat, dar noi am plătit un bilet de 8 euro de adult, tocmai ca să vizităm și închisoarea, și bastionul, și casa memorială și cred că mai avem încă 2, așa-i? Obiective, dacă nu mă înșel. Trebuie să mă uit pe bilet să văd exact ce am avut inclus. Oricum, prețul mi s-a părut rezonabil, aș putea să zic. Da, deci avem inclus galeria din Bastion, Micluș, închisoarea Micluș, casa și mai avem House of Crafts. Aici avem alte instrumente muzicale. Cu câtă meticulozitate au fost create și ce interesante sunt. Seamănă, nu e nici vioară, nici chitară, e ceva între, știi? Și uite astea. Și ornamentele de pe ele, uite, le-au tot felul de floricele, păsări, cântătoare. Foarte frumos. Vezi? Aici e de la vioară. Cum facem? Violoncelul, cred că. Este un fel de cimpoi. Un fel. Mă rog, e ceva specific lor. Ce interesante sunt. Uite-te aia, ce frumos. Vai, dar uite-te la motivele de pe ea. Da, e superb. Am ajuns la Palatul Jacob, care aș putea să zic că este destul de impresionant și are o arhitectură neogotică, după cum se observă. Dar prin ce se remarcă? Aș spune că se remarcă prin eleganță și pare să fie un simbol al orașului Cosice. Ca și o scurtă istorie,
a palatului. El a fost construit la sfârșitul secolului al XIX-lea, prin 1899, la inițiativa lui Arpad Jacob, după care îi poartă și numele, bineînțeles. O caracteristică unică a acestui palat este faptul că a fost construit din pietre reciclate de la Catedrala Sfânta Elisabeta din Cozice, pe care am vizitat-o noi. Și probabil că mă întrebați, da, ok, dar de unde erau acele pietre? Păi, în urma unui incendiu care a avut loc la catedrală, au rămas aceste pietre. Și pentru că de aici, de pe podul iubirii, apropo, suntem pe podul iubirii, de-aia vedem și acele stele cățele, iar primăvara este destul de impresionant acest pod și foarte frumos amenajat. Se poate vedea de aici palatul. În momentul de față, palatul nu poate fi vizitat în interior, dar din cauza unor dispute legate de proprietate. Cu toate acestea, cred că imaginile vorbesc de la sine și sunt curioasă dacă sunt oameni care l-au vizitat vreodată în interior sau nu. Eu, din câte știu, până acum nu s-a putut vizita în interior. Aparent, există săli de recepție, saloane elegante și o bibliotecă destul de frumoasă. Dacă l-ați vizitat, lăsați-ne un comentariu și sunt curioasă. V-a plăcut până acum Cozice? Pe noi ne-a impresionat, adică ne-a plăcut și închisoarea, și catedrala, și orașul în sine. Mi se pare destul de liniștit și ceea ce îmi place foarte tare este că nu este aglomerat, iar oamenii sunt primitori și am prins și o vreme bună. Așa că, dragilor, noi vă mulțumim că ați fost și astăzi alături de noi și până data viitoare, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase, așa cum o facem și noi. V-am pupat! Până data viitoare! Mulțumim! Și